Bună ziua, frumoasele mele balanțe, bine ați venit, dragii mei. Astăzi facem etalarea pentru luna decembrie. Etalare generală, dar cu niște schimbări. Am structurat în așa fel etalările încât în această etalare generală de acum înainte să vorbim despre toate aspectele, inclusiv surpriza, știu și eu ce mai făceam înainte, provocarea lunii, iubirea, banii, sănătatea, totul va fi inclus în această etalare. Vom face doar 2 etalări pe lună, aceasta principală și una despre mesaje, așa cum le-am făcut în ultima perioadă, da? Acea etalare. Așadar, această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Vom folosi oracol pentru a termina această etalare. Vom scoate la finalul acestei etalări un mesaj sau un sfat pentru voi. Vom scoate o singură carte pentru fiecare secțiune și o vom clarifica, să vedem destul de amănunțit, să zicem, dar totuși nu atât de extins cum făceam înainte. Începem etalarea cu o carte oracol, să vedem care este aspectul general al lunii sau energia lunii, dacă vreți. Da? Eu numesc aspectul general al lunii decembrie. Să vedem, pentru balanțe, ok, wow, s-a întors. Tot iese la voi cartea asta. Cere ajutorul odată pentru totdeauna. Văd că nu ai cerut ajutorul. Ți se cere același lucru. Na, ce să zic, nu pot să insist mai mult. Nu voi mai spune explicații despre acest card, despre acest mesaj. În această lună, aspectul general al lunii decembrie pentru balanțe este: cereți, Doamne, iartă-mă, ajutorul odată. Cuiva, aveți de cine să vă agățați aici. Există persoane care vă pot ajuta și voi nu acționați, să zicem așa. Hai să vedem la ce se referă, ce fel de ajutor să ceri sau de ce să ceri ajutorul. Insistăm să întrebăm aici pentru voi. Regina de cupe poate fi terapie pentru unii dintre voi. Regina de cupe ne vorbește despre lumea emoțională. Avem nevoie de ajutor din punct de vedere emoțional, unii dintre noi, da? Pentru că nu putem să depășim anumite lucruri, nu putem să ajungem să ne maturizăm emoțional din cauza unor lucruri care poate s-au întâmplat în viața noastră și tot avem un comportament infantil, poate fi și ni se cere să ne maturizăm emoțional, da? Și au mai sărit încă 2 cărți, avem 2-ul de monede și avem împăratul. Este o incoerență, îmi vine să spun, înăuntrul vostru, la unii dintre voi, nu e pentru toată lumea. Aici este vorba despre a nu mai cântări atât și a nu te mai întreba dacă ești un adult, te comporți ca un adult, pentru că aici tu ai niște dubii în legătură cu tine. Da? În această lună vei fi în dubii în continuare, pentru că aspectul general este: du-te și cere ajutorul acolo unde tu ai un dezechilibru și nu-l poți rezolva singur. Tu poți să ai o atitudine, dar ideea este că îți lipsește disciplina. Poate că te pierzi în teorie aici. Poate să fie. Pentru unii dintre voi vă pierdeți foarte mult în teorie, cunoașteți teoria, dar practica, disciplina, nu o cunoașteți. Și de aia vi se spune: căutați în așa fel încât să vă îndreptați către persoanele care vă pot întinde o mână de ajutor, să ajungeți să vă echilibrați și să vă disciplinați, să rămâneți în disciplină pentru a vă putea depăși problemele emoționale cu care vă confruntați, pentru a putea depăși, nu știu, uite, a trece de la nematurizare la maturizare, dacă vrei, da? De la copil la adult. Da? Nu știu, asta simt să transmit. N-are cum să fie pentru toată lumea. Dacă voi sunteți persoane care sunteți asumate, să zicem așa, responsabile aici cu energia împăratului, atunci vorbim despre o sensibilitate pe care o ai și tinzi mai mult către a fi, hai să zicem, împăciuitor decât să pui piciorul în prag.
Faptul că ți se pune cere ajutorul nu e neapărat că trebuie să te duci la terapie. Dacă ai nevoie și știi că aici este problema ta, atunci da. Dar dacă vorbim despre cere ajutorul pur și simplu, e ca și cum cere un sfat cuiva, un prieten apropiat. Poate fi pentru alții dintre voi, aspectul general al lunii cu cere un sfat cuiva, cere ajutorul, pentru că tu ai două opțiuni sau vei avea două opțiuni în această lună. Poate fi pe plan amoros pentru unii dintre voi, pot fi două proiecte pe care poate le gândești așa și zici, Doamne, care o fi mai bun pentru mine. Încearcă să ceri sfaturi persoanelor care au construit ceva în viață și te pot ghida într-un fel sau altul. Da? Cam asta este ceea ce simt să transmit pentru alții dintre voi. Aspectul general al lunii este pur și simplu cererea unui sfat în momente de dubii. Pentru că tu stai prea mult în dubii și nu iei decizia. Încearcă pe partea asta să cauți acea persoană care într-adevăr te poate ajuta. A doua secțiune din această etalare este despre tine. Care este sau care va fi energia ta în această lună? Hai să vedem. Care va fi energia balanței în luna decembrie? Energia balanței în luna decembrie. Justiția. O energie benefică, aș spune, dar să nu uităm că justiția este oarbă, da? Nu are. E ca și cum tu poți să fii un justițiar, poți să fii foarte corect, dar poate în unele momente nu vezi cu adevărat adevărul, dacă vrei, sau nu ești obiectiv. Poate ești foarte, foarte subiectiv fiind atât de justițiar, într-o energie de corectitudine și egalitate, fraternitate, dreptate și așa mai departe. Hai să vedem ce clarificări avem pentru această energie în ceea ce te privește. Paj de monede. Wow! Diavolul și roata norocului. Aici este vorba despre o atitudine de-a ta care nu ți este tocmai benefică, să știi. Tu te învăți într-o stare sau în diferite stări în care, pentru că aici vorbim despre energia ta, te învăți într-o anumită atitudine sau ceva, știi că nu este ok pentru tine, vrei să rezolvi acel lucru, dar cazi mereu și mereu în aceeași capcană, îmi vine să zic, în aceeași atitudine, în același mod de a face lucrurile, de a decide. Da? E o repetitivitate în tine care nu ți este benefică absolut deloc aici cu diavolul, care te menține în stări, hai să numim așa, ciudate, ca să zic așa, când ești bine, când nu ești bine, când ești corect, când ești incorect. Acum stau și mă întreb de ce am simțit să transmit mesajul cu ai grijă că justiția este oarbă. Și atunci mi-a apărut diavolul ăsta care îmi confirmă într-un fel sau altul faptul că sunt anumite lucruri pe care tu nu le poți vedea la tine. Ce nu vezi la tine, bineînțeles că ceea ce nu vedem la noi în general sunt acele lucruri pe care încercăm să le reprimăm, să le ascundem, acea parte negativă, pentru că toți avem o parte pozitivă și una negativă. Și aici este vorba despre ai anumite extreme, dacă vrei, în tine ca energie, când ești ori foarte bătăios pe dreptate, ori ești foarte toxic cu acea dreptate. Da? Faci cumva așa, îți faci rău singur pentru că oscilezi foarte mult în aceste două extreme.
Este momentul să vezi că nici tot ceea ce spui sau tot ceea ce simți este în totalitate real. Încearcă să observi când te afunzi în iluzie sau te păcălești cumva singur că tu ai dreptate. Este acea combinație din aceste cărți în care mă face să transmit faptul că tu nu deții adevărul suprem și tu faci greșeli și ar trebui să vezi că acest tip de comportament extremist într-un fel sau altul te face să ai tot timpul aceleași gen de experiențe în viața ta. Nimic nu se schimbă. Din cauza că tu nu poți să vezi aceste lucruri la tine. Da. Faptul că tu vrei să faci lucrurile corect și nu-ți ies, poate fi din cauza că nu, cum să zic, aici avem un paș de monede, avem o asumare realistă foarte mică. Da? Nu ești în totalitate realist. Te lași tras la fund de un comportament iluzoriu aici cu diavolul. Ești foarte ușor influențabil și de-aia repeți și tipare de comportament care nu sunt benefice ție, că aici vorbim de energia ta, dar repeți și evenimente toxice în viața ta în legătură cu alte persoane. Și după aia zici, băi, dar nu e corect, mă, să mi se întâmple asta. Nu, nu e corect. Dar e momentul să începi să vezi și să accepti că este cel mai mare defect al tău faptul că ești ușor influențabil. Mie asta îmi vine să spun. Da, nu știu, acum, dragii mei, cine vrea să critique, că dacă nu te regăsești aici și critici, mi se pare o tâmpenie, dar dacă vrei să o faci, ești liber să o faci. Nu am nicio treabă. Eu blochez oricum pe toată lumea care critica aiurea dacă nu se regăsește undeva. Mai departe, trecem la iubire. Iubirea pentru cei care au o relație. Să vedem care este atmosfera, da? Între voi în această lună decembrie. Care va fi atmosfera din punct de vedere al iubirii pentru balanțele care au deja o relație. Pentru luna decembrie. Ok. Asta vrea să cadă, o luăm. Uite. Energia din punct de vedere amoros în relația voastră este una de foc. Este una de hai să spunem așa, de poate fi de mândrie, poate fi de egoism, poate fi de centrul atenției. Fiecare dintre voi vreți să fiți centrul atenției pentru celălalt. Hai să vedem la ce se referă, să clarificăm. La ce se referă regele de bâte? 10 de spade. Și 9 de monede. Vezi, am simțit eu mândrie, centrul atenției și așa mai departe. Pentru voi, cei care aveți o relație, dragii mei, atenție, pentru că aici putem să vorbim despre faptul că e momentul să depășim sau să terminăm un circ, îmi vine să zic, nu știu de ce simt aici un circ cu 10 lăsat de spade. Vă faceți rău unul altuia, doar din egoism sau doar din mândrie. E ca și cum niciunul nu se lasă mai prejos ca celălalt și este o înjunghiere continuă între voi. Această persoană, ia uite, are mâna pe spadă, ca și cum mi-ai mai băgat o suliță în inimă. Ceva aici se întâmplă între unii dintre voi și e momentul să încetați odată, e momentul să vă responsabilizați
de relația voastră, de comportamentele fiecăruia dintre voi, nu mai merge aici cu un care pe care, da? Luna decembrie se anunță, din punctul ăsta de vedere, că e momentul să finalizați o relație asta agonică sau să terminați cu comportamentul ăsta atât de urât, îmi vine să zic, pe care îl aveți și vă puneți tot timpul la pământ unul pe celălalt. Hai să vedem un sfat. Aici mândria e foarte mare și pe o parte și pe alta. Tratează-ți corpul ca și cum ar fi palatul tău. Avem mesajul oglinzii. Vezi, eu am mai văzut oglindă la voi. Ce-ar fi să vă puneți în oglindă și să vă vedeți că sunteți la fel de mândri? Pentru că aici rănile sunt profunde. Aici vorbim despre corpul tău, corpul celuilalt, da? Când ne atacăm, ne facem foarte mult rău, ne punem la pământ, vedem agonia aici, da? Între voi doi. Ce-ar fi să vă uitați în oglindă să vă vedeți că sunteți, de fapt, amândoi pe aceeași undă și vă faceți rău, probabil intenționat aici. De-aia am simțit un care pe care. Tratați-vă ca și cum ați fi un templu, un palat, da? Unul pe celălalt. Nu vă mai omorâți, dragii mei. Ajunge odată cu drama asta. Aici se întâmplă multă dramă din ego foarte mare. Nu pot zic altceva. Trecem la cei singuri. Hai să vedem. Voi cei singuri, care este atmosfera în iubire? 8 de cupe, e momentul să părăsești o zonă de confort, poate, sau o zonă, hai să numim așa, în care te cam plictisești. Nu îți mai convine viața ta, nu ești satisfăcut din punct de vedere emoțional, ai lipsuri, îți dorești probabil, da, pentru că 8 de cupe se îndreaptă către 9 de cupe, care este dorința noastră, îți dorești probabil să ai o relație, îți dorești pe cineva lângă care să te simți bine, dar aici vorba despre mergi în căutarea acelui cineva, nu sta în casă, ieși din zona de confort. Cam asta este ceea ce ne spune această carte. Hai să vedem clarificări. Cu ce vine 8 de cupe? Unde ar trebui să cauți un partener? Avem 6 de bâte și avem 6 de cupe. Wow! În trecut, pentru unii dintre voi vi se spune să căutați o persoană din trecut. Luați-vă inima în dinți aici cu 6 de bâte și mergeți în căutarea acelei persoane, după care poate unii dintre voi tânjiți. Nu știu ce să zic. Sunt multe sentimente ciudate pe care le am aici. Poate voi vă simțiți cum aici simt. Vezi, la nivel personal, cu energia ta, aici cu justiția, cu pajul de monede, cu diavolul, cu roata norocului, am simțit niște lucruri interesante pentru cei singuri. Ori este momentul să mergeți să căutați pe cineva din trecutul vostru de care v-ați despărțit pentru că comportamentul dintre voi era destructiv, a fost o relație toxică, dar aici e ca și cum nu te duce în trecut ca să intri din nou în cercul toxicității, nu. Pentru că tu trebuie să faci o muncă cu tine în care tu să-ți dai seama că ești tras în jos pe o parte și tu de această parte negativă a ta. Da? Deci e momentul să vezi anumite lucruri la tine și apoi să te duci în trecut să cauți acea persoană. Pentru alții dintre voi, vorbim de a te pune în evidență aici, cu 6 de bâte. 6 de bâte este cartea celui care se simte pe cai mari, să spunem așa. Are o autostimă foarte bună, vrea să iasă în evidență, vrea să fie în centru atenției și aici ți se cere să ieși din zona de confort și să te pui în evidență. Ieși în oraș și tu, socializează. 6 de cupe este cartea prieteniei, dacă vrei, într-un fel sau altul.
caută grupuri sociale în care să fii, într-un fel sau altul, să fii văzut. Șasele de bâte trebuie să fii vizibil, să fii văzut. Îndrăznește să te arăți, da? Dacă vrei pe cineva în viața ta. Hai să vedem un sfat pentru voi. Ok. Fii sincer cu tine însuți. Tu știi, dacă aici vorbim despre această zonă de confort și ți se cere, ieși din zona de confort și pune-te în lumină, pune-te în centrul atenției, ieși în lume, socializează și așa mai departe, aici nu mai este momentul să mai stai și să te gândești nici la ce a fost în alte relații ale tale, nici la ce o să fie, nici la cum o să fie persoana care, dacă tu te pui în centrul atenției aici și te lași văzut fără să te întrebi, da? Pur și simplu dă-ți voie și atât. Aici ca și cum fii sincer cu tine. Ce vrei? Vrei să ai o relație sau nu? Ca să ai o relație trebuie să faci anumite acțiuni. Nu poți să stai în casă încuiat cu gândul doar la trecut. Nu poți să stai în casă încuiat și să zici lasă că poate totuși. Știi cum sunt unele persoane care zic că ce e al meu e pus deoparte. Da, domne, e pus deoparte. Undeva e în univers acolo persoana aia. Dar nu o să te găsească dacă stai în casă. Așa că fii sincer cu tine însuți. Ce vrei? Pentru cei cu trecutul, să vă duceți în trecut voi, da? Să căutați acea persoană din trecut. După ce ai făcut toată evaluarea și ai făcut munca cu tine și așa mai departe, tu aici decide-te dacă vrei să mai fii cu persoana aia sau nu. Cărțile nu spun du-te neapărat în trecut. Aici e vorba despre tine. Tu decizi. Fii sincer cu tine. Vrei sau mai are loc în viața ta în momentul de față persoana aia din trecutul tău? Întreabă-te. Este vorba despre tine aici. Eu nu pot spune altceva. Pentru că tu ai fluctuații de sentimente, de stări, de, nu știu, habar n-am, na. Pentru fiecare poate fi diferit. Da, cam asta e, dragii mei. Hai să vedem zona carierei, finanțelor, job, proiecte, afaceri, nu știu, fiecare cam pe ce zonă e. Să vedem cum se arată. Ok. Frumos, a sărit as de monede. Asta ne arată un nou început din punct de vedere financiar pentru mulți dintre voi, ori o nouă afacere, ori un nou job, ori o achiziționare a unei case, unui teren, ceva stabil. Se așează cumva, pot fi câștiguri, da? Zona financiară se vede benefică. Avem 8 de monede care a căzut. Pentru unii dintre voi începeți facultate nouă sau cursuri noi de specializare. Și avem 7 de cupe. Un nou capitol din punct de vedere financiar, care îți faci foarte multă, hai să zicem așa, ești foarte iluzionat cu acest nou capitol. Poate fi un nou proiect în care va trebui să depui toate eforturile ca să poți să-ți împlinești măcar unul dintre obiectivele care le ai. Pentru că aici ai foarte multe obiective, dar de moment sunt la nivel de iluzie, ai vise, cumva, imaginația ta îți zice aș putea să fac aia și așa mai departe. Proiectul ăsta are legătură cu unul dintre planurile tale, da? Încearcă să te centrezi, încearcă să fii centrat, dedicat, atent pe detalii la acest nou proiect sau la acest nou început din punct de vedere financiar, că este un job și așa mai departe. Dacă începi facultatea, concentrează-te în totalitate, pentru că nu e moment de stat cu capul în ori, e moment de concretare, e moment de a face ceva palpabil cu adevărat, care să-ți folosească, care să te ajute să devii mai creativ, care să te ajute să-ți dezvolte într-un fel sau altul
imaginația ca să poți să ai idei din ce în ce mai bune, îmi vine să zic, din care să faci bani. Cam asta este ceea ce vedem. Da, foarte frumos pe zona financiară, îmi place ce văd. Hai să vedem sănătatea. Cum arată luna decembrie pentru voi din punct de vedere al sănătății. Pentru balanțe. Ok, a sărit în sfârșit. Avem împăratul, se repetă împăratul aici la voi. Împăratul ne arată o nouă structură, să zicem așa, din punct de vedere al sănătății. Poate fi o anume disciplină de care trebuie să te ții, da? Un orar corect de, nu știu, de masă, de odihnă și așa mai departe, pentru că asta ține de sănătatea noastră, sau poate fi pentru alții dintre voi aici o figură de autoritate care în acest caz, din punct de vedere al sănătății, poate fi un medic. Hai să vedem cu ce vine această energie. Ce vrea să ne zică împăratul. Pajul de cupe și 4 de bâte. Mă uit la cărțile astea pentru că setul este nou, nu m-am familiarizat încă cu imaginile. Aș spune că este o sărbătorire, da, inclusiv dacă vorbim despre o figură de autoritate, despre un medic, aici vorbim că veștile sunt bune, îmbucurătoare, cel puțin aici, ca și cum, ok, te poți bucura în luna decembrie de stabilitate din punct de vedere emoțional. Ai grijă aici să nu sări calul în cazul în care, na, sunt sărbătorile, bem un pahar în plus, încercați să aveți grijă, dacă știți că aveți probleme de sănătate, mai ales pentru cei care au probleme cu stomacul, cu, nu știu, alte, știu și eu, probleme care influențează dacă bei în plus un pahar de vin, încercați să rămâneți așa foarte, foarte bine, foarte stricți în ceea ce privește băutul în plus, ca să nu cumva să, nu văd aici să se strice ceva din punct de vedere al sănătății, dar insist să spun că este ceea ce simt este o avertizare pentru cei care știți că aveți, puteți să vă puneți într-un fel sau altul sănătatea în pericol, da? Mult control, aveți grijă la păhărele. După cum am zis, dacă este un răspuns de la un medic, aveți nevoie să, nu știu, așteptați, pardon. Dacă mă las sughițul. Dacă așteptați un răspuns, răspunsul este favorabil, doar că vi se cere din nou atenție, disciplină, da? Împăratul întotdeauna vine cu ceva de spus. Da, cam asta este, nu văd nimic urât, să zicem așa. Din punct de vedere al secțiunii provocare și surpriză, cu provocarea nu vom mai numi provocarea lunii decembrie, ci vom pune întrebarea următoare. La ce trebuie să fii atent în această lună? Da? La ce trebuie să fie atent o balanță în luna decembrie? Turnul, mare atenție! Trebuie să fii mult mai atent la anumite lucruri care deja ți-au fost, hai să spunem așa, fleșuite, dacă vrei. Nu are nicio legătură că știu că nu e corect cuvântul, da? Tu vezi de mult o situație în viața ta care e pe cale să, nu știu că neapărat să se termine. Este ora de faptul că ești anunțat. De ceva vreme ești anunțat că trebuie să prestezi atenție unei situații care se duce la vale, unui eveniment, ceva. Ți s-a pus în evidență ceva de mult. Insistă această carte să zică să fii atent. Hai să vedem la ce se referă. Pași de spade.
și îndrăgostiții. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre relația voastră. Atenție, aici avem un alt mesaj în plus. Sunt semnale care au venit către voi de hăhă și ca și cum tot nu vreți să le vedeți. Poate aici din ego, pentru că la cei care aveți o relație poate fi vorba despre mult ego aici. Din ego n-ai băgat în seamă semnalele. Semnalele pot fi să fii foarte atent aici, atenție, da? În două cărți am atenție unde? Către relația ta sau către partenerul de viață. Relația se poate duce de râpă dacă continuăm în haos. Dacă continuăm aici cu făcutul pe detectivul, stăm și îl căutăm pe celălalt și în buzunare să vedem dacă nu cumva, pentru că noi suspectăm aici, da? Cu pajul de spade. Ăsta e ca și cum dacă ceva minuscul îi miroase, începe să caute pe peste tot. Da. Un comportament de genul ăsta, de bănuitor și așa mai departe, este ceea ce ți se tot arată de ceva vreme și tu nu vrei să vezi. E momentul să observi, să fii atent că ți se duce relația de râpă din cauza atitudinii probabil bănuitoare. Nu știu ce să zic mai mult. Dacă nu vorbim despre o relație, putem să vorbim aici despre cum trebuie să fii atent la anumite semnale, la anumite mesaje pe care le vei primi, pentru că e ceva subtil. Va trebui să culegi printre rânduri ce vrea să spună acele mesaje. Pot fi mesaje de la persoane dragi ție, care încearcă într-un fel sau altul să te ilumineze, să-ți arunce așa câte o, nu știu, uite, o pastilă, cum se zice în românește, și tu nu te prinzi. Și aici e momentul să începi să te prinzi, că persoanele astea tot insistă, săracele, de ceva vreme să-ți spună în evidență anumite lucruri care te pot ajuta să ieși dintr-o situație sau dintr-o stare haotică. Da. Cam asta e ceea ce simt să transmit. Mai departe, ca surpriză, întrebarea este: de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în această lună decembrie? De ce lucru ar trebui să te bucure mai mult balanța în luna decembrie? Vreau să las să iasă singură cărțile. Ok. Ia uite, forța. Foarte interesant. Forța este cartea controlului mental în primul și în primul rând și controlului instinctului nostru, pentru că aici avem instinctul animalic. Dacă noi așa avem stări din astea, când bine, când rău, și nu conștientizăm acest lucru, de foarte multe ori putem să facem mult rău. Poate că ar trebui să... Aici întrebarea e: de ce lucruri ar trebui să te bucuri? Să te bucuri că poți să ai acces la control. Aici nu e vorba să faci exces, să fii tu controlator sau să fii tu, știu și eu, dominant. Aici este putere foarte multă. Bucură-te de puterea cu care poți să domini anumite situații, cu care te poți domina pe tine, să nu-ți iasă, nu știu, păsărica din gură. Bucură-te de energia asta, pentru că ești înzestrat cu ea, ai putere să domini lucruri, dar nu trebuie să o faci din ego.
Asta vreau să rămână clar. Da. Pentru că tu degeaba te bucuri de faptul că ești o persoană posesivă, dominantă, controlatoare. Poți să te bucuri de asta, nu te duce nicăieri. Da? Nu te duce nicăieri. Nimeni nu își dorește o persoană controlatoare, nimeni nu își dorește o persoană posesivă, nimeni nu își dorește o persoană de asta așa care dă cu pumnul în masă. Da? Nimeni nu-și dorește un narcisist, o narcisistă. Cam asta este ceea ce spun aici, ceea ce simt să spun aici. Nu e vorba despre a te bucura că ești tu cel mai tare. Nu. Sau că ești tu cel care domină situația pentru că îi cunoaște slăbiciunile celuilalt. Nu e despre asta. Hai să vedem cu ce vine la pachet și încercăm să concretăm. Pentru că aici este valoarea și forța, puterea pe care eu o am, puterea mea interioară de a mă domina pe mine aici. Nu e vorba să domin pe altcineva când vorbim despre cartea forței. Da? De aia se spune că este vorba despre ego-ul nostru. Eu mă domin, îmi domin animalul din mine. 2 de spade, vezi? Și drăgostiții, dragii mei, aici la voi e în legătură cu persoanele apropiate vouă, dacă nu vorbim neapărat despre iubire. Deci aici vorbim despre bucură-te mai mult, lasă odată controlul, lasă refuzul, uite-te și vezi această parte dominantă din tine și bucură-te, Doamne, de persoana de lângă tine, bucură-te de relațiile pe care le ai cu ceilalți. De ce nu vrei să vezi că în tine zace nevoia de dominație sau de control? Mă rog, dominare, nu știu dacă e corect, dominație. Da, nu pot să zic altceva. Combinația asta nu spune altceva. Da. Ok. Am ajuns la final. Vom scoate o carte ca sfat sau un alt mesaj, ce vrea să iasă pentru voi, da? Hai să vedem. Pentru balanțe, mesaj final de la cărțile oracol sau un sfat. Ok. Avem luna. Acest set de cărți conține atât arcanele majore și minore, dar conține mesaje. Mesajele sunt în limba engleză, eu n-am mai vorbit engleză de ani de zile și uite, mi le-am tradus și mi le-am scris aici, da. Mesajul pentru tine este wow, foarte tare. E un sfat mare aici pentru voi. Zice așa, este esențial să-ți acorzi timp pentru autoreflexie profundă. Tu trebuie să aprofundezi în interiorul tău, pentru că tu aici ai multe lucruri pe care probabil cu energia lunii, bineînțeles că le-ai reprimat. Le-ai reprimat, le-ai negat, le-ai ascuns, nu le-ai recunoscut pentru că luna vine cu energie de iluzie, nu putem să vedem cu claritate, da? Deci aici vorbim despre o autoreflexie profundă la tine însuți. Să vezi care sunt aceste, după cum am zis la începutul etalării, care sunt acele extreme în care te învârți și nu reușești să ieși ca să începi cumva o nouă viață, da? O nouă etapă de viață. Oscilarea între a fi neasumat emoțional sau imatur și a te disciplina
să rămâi în energie de adult. Cam asta este ceea ce pot să spun aici. Foarte interesant. Aici am o persoană care stă pe casă, da, pe acoperișul casei, are un caiet în mână și scrie acolo. Pune mâna și scrie tot ceea ce tu crezi că nu este ok la tine și se poate răsfrânge asupra tuturor relațiilor tale, inclusiv relația de cuplu. Nu pot să zic altceva. Dragii mei, cam asta este ceea ce vedem. Luna decembrie este una în care ești îndemnat să faci acest proces cu tine. Să faci odată, fă odată. Aici cere ajutorul. Ce să zic mai mult de atât? Eu nu mai am ce să mai zic pentru voi. Nu are cum să fie, bineînțeles, pentru toată lumea. Asta e, doar pentru cei care, într-adevăr, se regăsesc în aceste fluctuații de în extremele astea două despre care vorbeam. Vă pup! Ne vedem data viitoare. Ciao!